Nu, ți-or n-am avut niciodată. 1, 2. N-am avut, atâta. Ăsta e cel mai prost. Te asigur. Bine, bro. Cum vrei tu. Păi nu e cum vreau eu, chiar era cum vreau eu, aveam kill-uri. Hai de pula mea. Pula mă ăsta. Ce dracu fac? Dai laba. Cu dești un cur. One T start. Tu. Hai. Hai.